Dicționar de managementul timpului. Există câțiva termeni utilizați cu predilecție în managementul timpului, cu o semnificație dincolo de sensul strict din dicționar. Pentru a pune în practică principiile de organizare a timpului, avem nevoie să includem aceste noțiuni în vocabularul nostru, în rutina și mentalitatea noastră. Pentru că informația înseamnă timp, îți facem în continuare un scurt glosar al celor mai folosiți termeni în managementul timpului. Astfel, tu te poți concentra pe planificare și să te ții de planul tău. Termeni folosiți în managementul timpului. Timp controlabil. Se referă la timpul care se află efectiv la dispoziția noastră, dincolo de activitățile obligatorii pe care toți le avem pe agenda zilnică. Aici intervine măestria noastră a fiecăruia de a începe managementul timpului. Ora la care ne trezim dimineața, durata prânzului, timpul petrecut în social media sau la televizor, de exemplu, sunt complet în controlul nostru. Timp necontrolabil. Avem cu toții pe agenda activități obligatorii care au nevoie să fie realizate într-un anumit interval de timp. Printre acestea menționez dusul copiilor la școală sau o ședință programată la nivel de companie. Important este să identifici foarte bine care sunt aceste intervale de timp și să nu programezi activități în respectivul interval orar. Priorități. Prioritățile se referă la activitățile care îți aduc bucurie, satisfacție pe termen lung. Ce faci cu plăcere, fără să simți oboseală, acel lucru care te umple de energie. Poate este vorba despre lansarea unui nou produs sau serviciu, a unei noi afaceri, timpul petrecut cu familia sau cu cei apropiați. Planificarea priorităților este una dintre activitățile importante în time management. Prioritate pentru fiecare dintre noi ar fi bine să fie, de exemplu, păstrarea stării de sănătate sau mișcarea fizică zilnică. A nu se confunda prioritățile cu urgențele. De obicei, urgențele personale și profesionale apar exact datorită neglijării priorităților prea mult timp. Valori personale. Acestea sunt esențiale în definirea și urmărirea priorităților. Odată ce am stabilit care sunt valorile personale pe care le avem sau pe care dorim să le cultivăm, ne este mult mai ușor să alegem activități cărora le spunem da sau nu, pe care le includem în viața noastră. Valorile personale sunt un reper la care ne întoarcem iar și iar, de câte ori este nevoie atunci când avem de luat o decizie. Gândirea pozitivă. În viața oricăruia dintre noi există momente de cumpănă, dificile, în care rezultatele scontate întârzie să apară. Practicarea gândirii pozitive este esențială în permanență, mai ales în astfel de situații. Sunt 3 dimensiuni ale gândirii pozitive. În primul rând, să gândim pozitiv despre sine, să acceptăm că atât putem face cu abilitățile și competențele pe care le avem în prezent și că nu putem mulțumi pe toată lumea. Apoi, avem nevoie de gândire pozitivă față de ceilalți. Chiar dacă aceștia nu cooperează, nu înseamnă că noi nu putem să le arătăm, prin influență, calea. Cea de-a 3-a dimensiune a gândirii pozitive este despre lume în ansamblu. Avem tendința să fim supărați pe guvern, pe societate și mediul din care facem parte. Cu toate acestea, tot ce depinde de noi este să ne concentrăm pe a pune amprenta, pe a face bine în jurul nostru, în comunitatea noastră, să aducem schimbarea pe care o dorim în mediul în care ne desfășurăm viața și activitatea. Stres. Stresul apare de foarte multe ori în viața noastră atunci când nu cunoaștem și nu acordăm atenție valorilor noastre și priorităților personale și profesionale. Gestionarea ineficientă a timpului, pierderea acestuia, conduce la creșterea nivelului de stres, la multă presiune asupra noastră și o calitate redusă a vieții. Cercul vicios al stresului poate fi rupt prin aplicarea pas cu pas al principiilor managementului timpului. Hoții de timp. În ce măsură conștientizezi cât timp se pierde atunci când te lași întrerupt de telefon, de e-mail-urile primite sau de cineva care dă năvală peste tine în birou? Cât durează până intri din nou în flux, în starea de a reveni la ce făceai înainte de întrerupere? Și dacă ești iar întrerupt, recomandarea mea este să închizi notificările, telefon, e-mail și așa mai departe,
să anunți că ai nevoie de un interval de timp pentru a lucra la un anumit task și să nu permiți nimănui să îți fure timpul. Renunță la a verifica e-mail-urile și a răspunde la sarcini de serviciu în timpul liber. Valabil și pentru antreprenori. Procrastinarea, amânarea. Procrastinarea este o altă modalitate în care pierdem timp prețios, lăsăm pe mai târziu activități de foarte multe ori extrem de importante. Mulți dintre noi ne trăim viața în viitor. Sperăm că vom avea timp pentru o anumită activitate, o prioritate, atunci când se va finaliza proiectul X, atunci când vom duce la bun sfârșit o anumită urgență. Doar că viața este o înșiruire de evenimente, nu se domolește și timpul nu se oprește în loc pentru noi, fără să acționăm în acest sens. Orele de randament maxim și minim. Din fericire, noi oamenii suntem diferiți inclusiv din acest punct de vedere. Unii dintre noi ne concentrăm mai bine dimineața, alții seara. Sunt joburi care necesită concentrare dimineața, iar altele seara. Există și o serie de activități de rutină în care nu este nevoie de foarte multă concentrare, pe care le putem programa și realiza în afara intervalelor de randament maxim. Important este să ne cunoaștem pe noi înșine și să utilizăm acest principiu al managementului timpului în organizarea agendei zilnice. Acceptarea stării de fapt. Câți dintre noi acceptăm că la un anumit moment atât am putut face, într-o zi, într-o perioadă, într-o situație particulară? De câte ori avem răbdare să construim, să adoptăm o schimbare pe rând, cu pași mici și siguri? Presiunea constantă asupra noastră, sentimentul de vină că nu am făcut mai mult, tot ce se așteaptă de la noi, de către familie, șefi, clienți, conduce la tot mai întâlnitul fenomen de burnout. Periodic, dacă nu zilnic, este nevoie de a petrece timp cu noi și a ne accepta așa cum suntem, cu tot ceea ce am realizat până în această etapă a vieții noastre. Cursul de managementul timpului pe care îl propun familiarizează participanții cu aceste noțiuni și altele similare. Prin exercițiile practicate și aplicate, dar și prin oferirea de suport în perioada de implementare, toate acestea sunt integrate în ritmul propriu în viața de zi cu zi.